nu doar Ștefan cel Mare, ci și oamenii săi aveau averi uriașe, iar puterea lor se baza nu numai pe acestea, ci și pe alianțe complicate. De la logofătul Tăutu, primul moldovean care a băut licoarea cu care vă începeți dumneavoastră ziua. Nu la asta mă refer, sper. Apă! M-ați otrăvit cu apă! La celebrul Luca Arbore, decapitat de propriul domn, și până la Sima Boldur, eroul din Codrii Cosminului, boierimea moldovenească era mai mult decât o simplă clasă conducătoare. Era o rețea de sânge, avere și moarte. De unde veneau acești oameni? Ce limbi vorbeau? De ce au pierit pe capete în bătălii? Și ce legături aveau cu Transilvania, Polonia sau cu voievodul nostru favorit? Răspunsurile? Astăzi. Dar vă avertizăm. Unele dintre ele vă vor afecta pentru totdeauna imaginea pe care o aveți despre Moldova medievală. Vă salut! Numele meu este Adrian Gheorghe, sunt doctor în istorie medievală și membru al proiectului internațional și interdisciplinar de cercetare Corpus Draculianum. Înainte să începem, un mic anunț. Episodul de astăzi este realizat în colaborare cu Lucian Valeriu Lefter. Lucian este doctor în istorie medievală și specialist în încregătura de relații de putere din jurul lui Ștefan cel Mare. Profilul și lucrările lui le găsiți aici. Sfatul domnesc, centrul puterii. Pentru a înțelege structura socială a Moldovei lui Ștefan cel Mare, trebuie să privim mai întâi inima guvernării, adică sfatul domnesc. Această instituție a cunoscut o evoluție semnificativă pe parcursul domniei lui Ștefan. La început, în jurul anului 1457, sfatul reunea aproximativ 35 de boieri. Spre 1475, numărul acestora scade la circa 25, ajungând pe la 15 spre anul 1500. Această scădere progresivă sugerează o profesionalizare a sfatului domnesc prin promovarea boierilor cu dregăturii și eliminarea celor fără funcții, care erau preponderenți anterior. Ierarhia sfatului începea cu domnul și fiii acestuia, urmați de înalții ierarhi bisericești, mitropolitul, episcopii și egumenii, care erau prezenți rar, dar cu ocazii speciale. Apoi venea cel dintâi sfetnic, o poziție ocupată de doar 10 boieri pe parcursul întregii domnii a lui Ștefan. Aceștia erau de obicei boieri în vârstă, cu experiență politică îndelungată. Dregător cheie în sfatul domnesc. Logofătul era cel mai important dregător, șeful cancelariei și păstrătorul sigilului domnesc. Trebuia să fie știutor de carte și parcurgea un lung drum, ridicându-se cu încetul dintre pisari. Cei 3 logofeți ai lui Ștefan cel Mare au fost Ion Dobrul, Toma și Ioan Tăutu. Vornicul era comandantul armatei și responsabil cu treburile interne ale țării. 8 vornici au slujit în timpul lui Ștefan, majoritatea urmând un urcuș riguros în ierarhia politică. Șteful Hrană este singurul vornic a cărui carieră anterioară ne este cunoscut. Pârcălabii erau comandanții cetăților. Fiecare cetate importantă avea 2 pârcălabi. Cetatea Albă și Chilia au fost de importanță maximă până la cucerirea lor de către otomani în 1484, după care Hotinul a devenit fortificația cheie a Moldovei. Pârcălabul de Suceava, deși pe ultimul loc în sfat, avea o importanță deosebită, ilustrată de figura celebrului Luca Arbore, care a deținut această dregătorie din 1486 până în 1523. Unii boieri din sfat nu au deținut dregătorii, unii având funcții în domniile anterioare. Câteva exemple: pisarul sau scribul Mihail Oțel sau vornicii Costea Orâș, Micu Crai și Hotcoș Tibor.
Cei mai mulți însă nu avuseseră nicio dregătorie, cum ar fi Hotco Crețeanul, Ștețco Dămăcăuș, Toma Cândea, Șandru Tolocico, Ivașco Hrincovici, etc. Remarcați diversitatea lingvistică a acestor nume? Dacă nu, faceți o pauză, sorbiți din pahar, dați un click pe butonul de abonare și lăsați această observație să vă pătrundă bine minte, fiindcă toate acestea vor avea relevanță mai târziu. Cei mai tari boieri. Să ne oprim acum asupra unor figuri emblematice din sfatul lui Ștefan cel Mare, ale căror biografii ne oferă o imagine mai clară a elitei moldovenești. Marele logofăt Ioan Tăutu este fără îndoială cel mai cunoscut boier al lui Ștefan cel Mare. El a avut un rol central în diplomația moldovenească, implicat fiind în misiuni importante. Însă nu numai prin aceasta și-a clădit influența, ci și prin imensele sale domenii, atât în sudul cât și în nordul Moldovei. Doar stăpânirile lui Luca Arbure se puteau compara cu ale sale. O anecdotă târzie din letopisețul lui Grigore Ureche îl prezintă pe Tăutu ca primul mesager care a plătit birul Moldovei către turci și a băut cafea. Nu vă place? Aștept să bei tu primul să văd cum să faci. Și pe urmă te învăț și eu cu țuica cum să faci. Sultanul i-ar fi dăruit suma echivalentă acestui bir, bani cu care ar fi ctitorit biserica din Bălinești. A murit în 1511, iar descendenții săi pot fi urmăriți pe linie feminină până în secolul al XVIII-lea. Luca Arbure, pârcălap de Suceava începând din 1486, a fost a doua celebritate a epocii, continuând să slujească până în vremea lui Ștefan cel Tânăr. Se bănuiește chiar că ar fi fost înrudit cu Ștefan cel Mare, poate prin fratele său, Cârstea, identificat ca Arbure cel Bătrân. Vastul său domeniu funciar cuprindea peste 25 de sate în nordul Moldovei. Destinul i-a fost tragic. A fost decapitat în 1523 din ordinul lui Ștefan cel Tânăr, alături de doi dintre fiii săi, Toader și Nichita. Această acțiune nu a fost determinată de vreo trădare reală a lui Arbore. Ea a fost doar o decizie politico-strategică a domnului de consolidare a domniei prin eliminarea unor familii prea puternice și cu potențial de concurență. Descendența arbureștilor este remarcabilă, putând fi urmărită chiar până în secolul al XX-lea. Sima Boldur este ultimul în triada celor mai puternici boieri. A îndeplinit dregătoria de vistiernic între 1486 și 1491, apoi pe cea de vornic. Este menționat în letopisețul țării pentru vitejia sa excepțională în bătălia de la Codei Cosminului, 26 octombrie 1497. A condus armata moldovenească în urmărirea și nimicirea oștii poloneze a regelui Jan Olbracht. Ultima sa apariție în documente este în octombrie 1493. Boieri dumneavoastră, eu atât am vrut a vă spune. Rubedenii peste tot. Multe familii boierești își aveau rădăcinile în Transilvania și Maramureș, fiind urmași ai întemeitorilor Moldovei, ceea ce face ca o parte semnificativă a boierimii locale să aibă ascendență non-moldovenească. Exemplele nu sunt deloc limitate, așa cum vom vedea în continuare. Dacă stați alături de noi în continuare și ne mituiți cu o abonare, structura boierimii moldovenești era profund înrădăcinată în legăturile familiale și de clan, consolidarea puterii și influenței fiind adesea realizate prin alianțe matrimoniale. Unii erau înrudiți cu domnul însuși, spre exemplu Șendrea, portalul Sucevei, și Isaia, pârcălap și vornic, erau cumnații lui Ștefan cel Mare. Dumșa Postelnic era nepot de sora lui Ștefan. Cârstea Arbure sau Arbure cel Bătrân, pârcălap de neamț, era probabil văr cu Ștefan cel Mare. Vlaicul pârcălap de Cetatea Albă, Hotin și Orhei era unchiul lui Ștefan cel Mare. Fiul său, Dumea Vlaicul, a fost și el pârcălap de Cetatea Albă. Și încă un exemplu.
Pe ăsta vi-l dau fiindcă numele lui de familie este sinonimul unui îndrăgit de privitorii acestui canal, anume Dracul. Mă refer la Iacko Hudic. Da, Hudic și Dracul sunt cuvinte slavone perfect sinonime, însă folosite de ramuri diferite ale slavilor. De aceea și preferințele diferite. Moldovenii pentru Hudic și muntenii pentru Dracul. Boierii formau o oligarhie instituțională ereditară, dar încregăturile dintre clanuri dictau alianțe și strategii politice. Ion Dobrul, primul logofăt al lui Ștefan cel Mare, făcea parte din neamul starostici. Anușca, soția vornicului Krasnăș, era fiica lui Arbure cel bătrân, indicând deci o legătură stabilă între aceste familii puternice. Sima Boldur, despre care v-am vorbit deja, era nepotul lui Costea Stravici și s-a înrudit ulterior cu urmașii lui Ioan Tăutu. Transmiterea puterii și a influenței se făcea deseori prin astfel de alianțe matrimoniale. Ștefan cel Mare s-a confruntat cu clanuri boierești cu interese politice ereditare. Familii precum urmașii vornicului Krasnăș, Găneștii și Arbureștii sau descendenții logofotului Ioan Tăutu au acționat solidar de-a lungul generațiilor. Sub Ștefan cel Tânăr, Petru Rareș, Alexandru Lăpușneanu au ajuns chiar să fie acuzați de trădare. Acest lucru reflectă tensiunea dintre puterea domnească și autonomia boierească, o temă recurentă în istoria românească medievală. Aceste tensiuni conduceau adesea la lungi pribegii ale boierilor afectați, ceea ce indică preexistența unor legături strânse cu cei în sânul cărora se refugiau. Pribegii nu se refugiau la străini, riscând o posibilă extradare, ci la persoane de maximă încredere, în principal la rude. Membrii familiei Ponici, precum diacul Dumitru Ponici, au pribegit în Polonia, citez, cu moșii și părinții lor, ceea ce subliniază o prezență temporară a unor întregi familii boierești în afara granițelor Moldovei. Blazoanele acestor boieri moldoveni indică de multe ori paralele cu elemente heraldice din regatul polon, ei preluându-le de la cei cu care întrețineau legături strânse. Aceste blazoane nu erau destinate doar spre a se dea mari în fața celorlalți. Ele comunicau adesea o apartenență politică și legături directe cu anumiți actori politici. Pe scurt, ele ar putea arăta cu cine ești prieten, cine îți e protector, dar și cu cine te înrudești. Etnia și limbile boierilor. Boierii lui Ștefan cel Mare, precum și populația Moldovei în general, aveau origini etnice diverse, reflectând interferența diferitelor populații pe această adevărată autostradă a migrațiilor către centrul și sud-estul Europei. Această diversitate este atestată prin însăși numele boierilor, ce trădează origini române, slave, maghiare și chiar tătare, ori pecenego-cumane. Să vă dau câteva exemple, că altfel nu mă credeți. Iar de vă voi convinge, poate merită și o abonare. Please, push the button! Numele Tăutu provine din maghiarul tot, care înseamnă slovac, dar în maghiara veche îi desemna pe slavi în general. Strămoșul familiei Tăutu ar fi fost poreclită astfel, fiindcă venise probabil din zonele slovace din proximitatea Maramureșului, în timpul lui Dragoș Vodă. Numele familiei Ghenghea, atestată încă din secolul XIV în Maramureș, provine dintr-o poreclă maghiară Ghenghe, însemnând slab sau plăpând. Nume precum Șendrea din maghiarul Șandor, Feir din maghiarul Feer, adică albul, Oanăș din maghiarul Ianoș, ungureanul, și mulți alții sugerează origini maghiare sau transilvanene. Ștețco Dămăcuș sau Domoncuș trădează un amestec rutean și maghiar din maghiarul Domocoș. Alături de Miclăuș de la Micloș și Rohat sunt toate nume de origine ardeleană și maramureșeană, asociate cu descălecătorii. Formele cu sufixul evici sau ovici, de exemplu Șandrovici, Braevici, Dămăcușevici, sunt patronime slave, care înseamnă fiul sau descendentul lui X. Pe lângă celebrul și favoritul meu Iacko Hudic, menționat deja, boieri precum Hrinco sau Dashbog nu numai că au nume rutene, adică ucrainiene,
dar mai sunt și menționați ca având o astfel de origine. Numele Hermann poate sugera o origine săsească sau nemțească, deși numele de familie are rezonanță maghiară. Oțel. La fel și Mihail Oțel. Nume precum Mârza sunt clar de origine tătară, ca mai târziu și celebrul Cantemir. Dar ce limbi vorbeau acești boieri? Păi, româna era clar, lingua franca, adică limba comună în care se înțelegeau. O alternativă ar fi fost ruteana, așa cum v-am povestit deja în acest episod. Cel puțin cei care mergeau în solii sau care încheiau tratatele o cunoșteau cu siguranță, alături de latină. Inclusiv cu panii polonezi, ori chiar la curtea polonă, puteau folosi liniștiți ruteana. Însuși Ștefan cel Mare știm sigur că a folosit-o în negocierile pentru Pocuția. În cazul căsătorilor multietnice, în general, nu mereu, predomina limba mamei, desigur pe plan privat. În acest sens existau multe legături cu spațiul polono-ruteano-lituanian, dar și cu cel maghiar. Maghiara se vorbea desigur și deloc izolat, la fel ca și germana, cu precădere în marile orașe, unele din ele precum Baia fiind la origine colonii germane. Averile boierilor. Boierii lui Ștefan cel Mare erau, bineînțeles, mari proprietari de pământuri, moșile fiind fundamentul puterii și al prestigiului familial. Ioan Tăutu, marele logofăt, stăpânea sate importante pe ambele maluri ale Prutului, inclusiv Tăuți și Rujenii. A primit sate ca donație regală până și de la regele Poloniei, anume în zona Ceremușului, ceea ce a stabilit definitiv hotarul între Moldova și Polonia în această zonă. Șteful Cernătescul deținea un domeniu funciar vast, care includea peste 40 de așezări și seliști. Mihail Oțel stăpânea în jur de 20 de sate în ținuturile Covurlui, Tutova și Siret. Ivan Cupcici, logofăt și ivornic, stăpânea în jur de 20 de sate în nordul Moldovei, pe râul Siret și în ținutul Hotin. Cei mai mulți boieri mari stăpâneau însă până la 10 sate, în sudul Moldovei și în alte părți. Deci nu vă gândiți la multe zeci de sate și moșii așa cum cunoaștem din epoca lui Mihai Viteazul. Ștefan cel Mare a urmărit consolidarea puterii domnești în detrimentul celei boierești prin achiziționarea și redistribuirea satelor. A cumpărat de la boieri 76 din cele 153 de sate atestate ca vândute în timpul domniei sale, investind în total considerabila sumă totală de 15.364 de sloți, adică galbeni tătărăști. Această sumă reprezenta jumătate din întreaga sumă cheltuită pentru toate satele cumpărate în acea perioadă. Prețurile per sat au variat între 100 și 400 de sloți. Ulterior, multe din aceste sate achiziționate au fost dăruite mănăstirilor, valoarea totală a acestor donații totalizând 12.492 de sloți. Un episod impresionant este gestul Domnului în 1495, când, revenind la Vaslui, a emis 25 de urice pentru 40 de sate și seliști urmașilor celor căzuți cu 2 decenii mai înainte în celebra bătălie. Majoritatea beneficiarilor erau mici stăpâni din sudul Moldovei. Rolul militar. În primele 2 secole de existență a Moldovei, boierimea locală nu reprezenta altceva decât o elită militară care compunea anturajul voievodal. Acești boieri, descriși ca ostași sau viteji, stăteau în preajma Domnului, oferind consilium et auxilium, adică sfat și ajutor militar. Fără excepție, oasta lui Ștefan cel Mare era alcătuită doar din oameni liberi, stăpâni de pământ, indiferent de cât de mari le erau ocinele. Deci, uitați de țăranii opingi care trudeau pentru stăpânii lor majoritatea zilelor săptămânii. Acestea sunt doar mituri comuniste, născute în romantism și filtrate prin marxism. Acești oameni erau, prin definiție, boieri. Chiar și răzeșii despre care v-am vorbit în acest episod erau considerați boieri, unii mai mărunți, cei drept, și constituiau o
parte esențială a forței militare. În sens juridic, răzeșii nu erau țărani și, prin urmare, ca stăpânitori de ocine, aveau datoria de a servi militar, ceea ce ar fi contribuit la formarea unor unități militare, probabil sub conducerea boierilor mai mari. Boierii trebuiau să participe regulat la bătălii în persoană sau prin delegarea unor rude în fruntea unui steag de oșteni, al căror număr varia în funcție de puterea economică a boierului respectiv, de gravitatea situației și mai ales de poziția privilegiată față de domn ori de puterea politică a fiecăruia. Bineînțeles că cei mari și puternici se fofilează mai ușor dacă vor decât fraierii fără influență. Cu toate acestea, pierderile de vieți boierești în multele bătălii din timpul lui Ștefan cel Mare nu au fost deloc nesemnificative, ba din contră, ceea ce sugerează un înalt grad de control din partea domnului și abilitatea acestuia de a imobiliza pe cei mai puternici boieri pentru misiunile cele mai periculoase. Ei se sfădesc, se împung și se taie. Se pare că totuși au simțit primejdea ordiilor otomane. Mulțimea de boieri căzuți în luptele purtate de Ștefan sunt menționate în pomenicile mănăstirilor Bistrița și Voroneț. În bătălia de la Vaslui, în ianuarie 1475, au pierit 13 boieri, dar în cea de la Valea Albă, anul următor, a fost absolut devastatoare pentru boierii mei, ducând la moartea a numai puțin de 14 boieri din sfatul domnesc. După luptele pentru Chilia și Cetatea Albă în 1484, dispar 19 boieri din documente. Printre aceștia pârcălabii celor două cetăți, dar și dregători de seamă, precum vornicul Șteful Hrană și vistiernicul Chiracolea. În total, numai puțin de 39 de boieri din sfatul domnesc au pierit în luptele dintre anii 1467 și 1484. Dar aceste pierderi de boieri pe câmpul de luptă nu erau mereu o catastrofă pentru domn, fiindcă uneori moartea unora însemna o grijă mai puțin pentru domn. Dacă v-a plăcut și acest episod, nu pregetați să ne cereți noi subiecte de episoade în care să profităm de expertiza lui Lucian. Dacă vă place ce cercetează și doriți să aflați mai multe, îi puteți comanda cartea, pe care o puteți comanda lejer de pe site-ul editurii Mega din Cluj. Recomandare a măriei sale? Însă, numai după ce v-a spus bine cu butonul de abonare, dar și cu clopoțelul de atenționare. Fără astfel de pile, văd algoritmul nu ne va promova cum se cuvine. Până atunci, îi dau slavă măriei sale Vlad, colegul muntean al măriei sale Ștefan, care amândoi vă mulțumesc pentru onoare și vă transmit prin mine umilul lor logofăt și Dumnezeu să vă veselească. Amin.